În dimineața asta vrem să ne concentrăm atenția asupra intrării Domnului nostru Iisus Hristos în cetatea Ierusalimului. Și înainte de a trece propriu-zis la textul din dimineața aceasta, astăzi ne vom uita în Matei, capitolul 21, vreau să vă pun o întrebare. Gândiți-vă și în mintea voastră, aduceți-vă aminte dacă vi s-a întâmplat vreodată să stați de vorbă cu cineva care a privit același film ca și voi sau poate a citit aceeași carte ca și voi și totuși din discuția cu persoana respectivă să înțelegeți că, de fapt, acest om, chiar dacă a citit cartea, chiar dacă a urmărit filmul, a ratat, de fapt, ideea principală din film sau din carte. Eu mi-am amintesc cum câțiva ani în urmă discutam la universitate cu cineva despre filmul Cronicile din Narnia. Și îi povesteam la acea persoană faptul că filmul, de fapt, este o relatare care ne-l prezintă într-un mod extraordinar de asemănător pe Domnul Iisus. Îi povesteam despre leul Aslan, cum prin moartea lui el se sacrifică pentru a câștiga bătălia și pentru salvarea Narniei și la care persoana respectivă îmi răspunde, știi, n-am știut, chiar nici măcar nu m-am gândit vreodată la asta. Și, e bine, la fel cum unii privesc uneori un film sau o carte și nu văd în ea decât istorioare despre animăluții, despre personaje fantastice, tot așa de foarte multe ori se poate întâmpla într-un mod foarte ușor ca și noi să citim relatarea aceasta a intrării Domnului Iisus în Ierusalim și să nu vedem în ea decât măgărușul, niște crengi, niște haine aruncate pe jos, niște oameni care strigă. Și ne se poate întâmpla foarte ușor să citim relatarea aceasta și să scăpăm din vedere esența acestui eveniment. Și felul în care felul în care acest eveniment se înscrie în relatarea de ansamblu a Bibliei. Și putem să ajungem de asemenea tot așa să vedem mai degrabă măgărușul din istorie dar să pierdem în felul acesta pe cel care este călare pe măgar. Putem să vedem hainele și crengile presărate pe drum, dar să pierdem din vedere încotro duce acest drum. Și ceea ce aș vrea să facem astăzi este să privim la textul din Matei, capitolul 21, la evenimentul acesta al intrării Domnului nostru Iisus Hristos în Ierusalim. Și aș vrea să ne concentrăm atenția asupra textului și a contextului mai larg, ca să-L vedem pe Domnul Iisus din prisma a ceea ce teologii numesc cele trei oficii sau cele trei slujbe ale lui Hristos. Aș vrea să ne punem și noi, practic, aceeași întrebare pe care și-au pus-o mulțimea atunci când Domnul Iisus a intrat în cetate. Atunci când întreg orașul a fost pus în mișcare, și anume să ne întrebăm cine este acesta. Și vreau să răspundem la această întrebare cu privire la identitatea Domnului nostru Iisus Hristos, observând detaliile din acest text și din context care ne arată aceste trei oficii sau trei slujbe ale lui Hristos. Oficiul de împărat, oficiul de profet sau proroc și oficiul de preot. Și textul din dimineața aceasta menționează în mod expres două dintre aceste trei oficii ale lui Hristos. Iar pentru ca să-l putem vedea pe cel de-al treilea, va fi nevoie să facem câțiva pași în urmă de la tabloul nostru ca să avem imaginea de ansamblu a ceea ce se petrece în istoria de ansamblu a Bibliei. Și primul lucru pe care putem să-l observăm, sau primul oficiu la care aș vrea să tragem atenția din această dimineață este oficiul lui Hristos de împărat. Și dacă aveți scripturile cu voi, sper că le aveți, deschideți împreună cu mine Evanghelia după Matei, capitolul 21 și vom citi de la versetul 1. Citind acest text, practic, primul lucru pe care îl vom observa este faptul că textul începe arătând pregătirile minuțioase pe care Domnul Iisus le face pentru intrarea în cetatea Ierusalim. Versetul 1 spune asta. Când s-au apropiat de Ierusalim și au ajuns la Beftage,
Betfage, înspre muntele Măslinilor, Iisus a trimis 2 ucenici și le-a zis: duceți-vă în satul dinaintea voastră, în el veți găsi îndată o măgăriță legată și un măgăruș împreună cu ea. Dezlegați-i și aduceți-i la mine. Dacă vă va zice cineva ceva, să spuneți că Domnul are trebuință de ei și îndată îi va trimite. Acum, dacă veți citi Evangheliile, toate 4 împreună, veți observa că dintre toate istoriile și toate instanțele în care îl vedem pe Domnul Iisus călătorind, niciodată nu îl vedem pe Domnul Iisus prezentat ca fiind călare. Da? Întotdeauna el mergea pe jos. Și respectiv apare întrebarea: de ce de data aceasta? Totuși, el se asigură că merge anume călare pe măgăruș. Mai mult decât atât, știm că nu este pentru prima dată când Domnul Iisus intră în cetate. De ce de data aceasta nu a intrat în cetate mergând pe jos, ci a avut grijă să intre pe un măgăruș? Și Matei ne explică scopul acestor pregătiri în versetul 4 și versetul 5. Dar toate aceste lucruri s-au întâmplat ca să se împlinească ce fusese vestit prin prorocul care zicea: spuneți fiicei Sionului, iată, împăratul tău vine la tine, blând și călare pe un măgar, pe un măgăruș, mânzul unei măgărițe. Practic, ceea ce face Matei aici, el citează pentru noi textul din Zaharia, capitolul 9, versetul 9. Și ne arată că prin toate aceste pregătiri, Domnul Iisus se îngrijește să împlinească cu perfecțiune această prorocie, comunicându-ne în felul acesta faptul că El este împăratul mult așteptat al poporului său. Și totuși ne punem întrebarea: de ce anume călare pe un măgar? Și răspunsul este faptul că dacă ar fi intrat altfel, călare pe un cal sau poate într-un car de război sau într-un car de triumf, așa cum făceau alți împărați care, ca să-și arate prin asta puterea lor de cuceritori. Dacă ar fi intrat în felul acesta, atunci Domnul Iisus ar fi putut numi practic orice fel de împărat, însă în niciun caz nu ar fi putut fi identificat ca acel împărat despre care ne vorbește Vechiul Testament și ne arată că urma să vină. Și iată că citim mai departe în versetul 6 faptul că ucenicii s-au dus și au făcut cum le poruncise Iisus. Au adus măgărița și măgărușul și au pus hainele peste ei și el a șezut deasupra. Sau, cum Luca ne spune în capitolul 19, au așezat pe Iisus călare deasupra. Intrarea în cetate, călare pe un cal sau într-un car de luptă, era ceva specific doar pentru conducătorii militari sau pentru conducătorii politici. Însă, care vreau în felul acesta să-și arate victoria lor, să-și arate statutul lor de împărați sau conducători victorioși. Dar victoria pe care vine să o aducă acest împărat, împăratul Iisus, nu este una militară. Este una mult mai importantă. Ceea ce vrea să anunțe Iisus, victoria pe care vrea să o anunțe Iisus prin intrarea în Ierusalim în felul acesta, este ceva mult mai important, mult mai semnificativ decât o victorie militară într-o luptă dintre oameni și imperii. Este acea victorie câștigată prin moartea sa. Însă, ceea ce vedem în acest text este faptul că nu doar ucenicii contribuie la intrarea aceasta plină de triumf a Domnului Iisus Hristos în Ierusalim. Matei ne arată că, în versetul 8, ne arată că cei mai mulți din norod își așterneau hainele pe drum. Alții tăiau ramuri din copaci și le presărau pe drum. Ceea ce se petrece practic aici este, sau poate fi într-un anumit sens straniu pentru noi, dar nu este de fapt ceva nou. Așternutul hainelor pe pământ în fața împăratului îl putem vedea privind înapoi în Vechiul Testament, de exemplu la ungerea ca împărat a lui Jehu, în 2 Împărați, capitolul 9, versetul 13. În felul acesta,
privind la felul în care oamenii s-au comportat cu împăratul Jehu atunci când el a fost uns ca împărat, putem să vedem un tip al lui Hristos, o imagine premergătoare al lui Hristos, o asemănare dintre acest împărat și Hristos, care este împăratul împăraților. 2 Împărați, capitolul 9, versetul 13, ne relatează istoria faptului cum unul din fiii prorocilor merge la porunca lui Elisei ca să-l ungă ca împărat pe Jehu. Și ce este interesant este faptul că după ce Jehu este uns ca împărat, slujitorii care erau în casă cu el, află că el a fost uns ca împărat și au o reacție, reacționează într-un mod foarte interesant pentru noi. Versetul 13 ne spune asta. Îndată și-au luat fiecare hainele și le-au pus sub Jehu pe treptele goale. Apoi au sunat din trâmbiță și au zis: Jehu este împărat. Astfel, așternutul hainelor la picioarele împăratului era un mod de a arăta onoare împăratului, un mod de a-l recunoaște ca și împărat. Era ca și așternutul, la fel cum noi astăzi așternem covorul roșu în fața unor oficiali înalți de stat. La fel și ramurile așternute pe drum, acele care erau tăiate din copaci și puse la picioarele Domnului Iisus, erau un simbol al victoriei și un simbol al păcii. Era practic încă un mod de a întâmpina un împărat victorios la întoarcerea lui dintr-o luptă. Era modul în care era declarată victoria lui și pacea instaurată de victoria lui. Era încă un mod de a-l onora pe împărat. Și totuși acestea nu sunt singurele detalii din acest text care ne-l prezintă sau prin care îl vedem recunoașterea lui Iisus ca împărat. Priviți și mai departe în versetul 9. Matei ne spune asta: noroadele care mergeau înaintea lui și cele ce veneau în urmă strigau: Osana, fiul lui David, binecuvântat este cel ce vine în numele Domnului, Osana în cerurile prea înalte. Acum, când oamenii îl numesc pe Domnul Iisus fiul lui David, ei se referă aici la ceva mult mai mult decât simplul fapt că el ar fi un descendent din familia lui David, un urmaș al lui David, dintre mulți urmași pe care el i-a avut. Ceea ce se are în vedere aici, prin acest titlu, este ideea unui succesor la tronul de împărat al lui David. Și nu un oarecare împărat. Nu este vorba despre încă un împărat, cum a fost Solomon sau cum a fost fiul lui Solomon și ceilalți care au urmat după asta, ci se are în vedere titlul oferit acelui împărat care era așteptat și a cărui împărăție urma să dăinuie pe vecie. Astfel, mulțimea îl identifică pe Domnul Iisus sau îl recunoaște într-un anumit sens pe Domnul Iisus și vom vedea acum în ce sens anume, îl recunoaște pe Domnul Iisus ca fiind fiul lui David, acel împărat pe care ei îl așteptau. Tot astfel, observați în text și cuvântul Osana, în versetul 9 aici. Da? Acest cuvânt, el nu este doar o expresie de laudă, așa cum o folosim noi astăzi în cântările noastre. Expresia aceasta este citată din Psalmul 118 cu versetul 25, un psalm pe care noi îl știm poate după versetul acesta. Aceasta e ziua Domnului, vesel să fim, să ne bucurăm. Tot același psalm este citat în contextul acesta al intrării Domnului nostru în Ierusalim și expresia aceasta din versetul 25, când este tradusă literal din ebraică, expresia aceasta este practic o cerere sau o implorare adresată lui Dumnezeu, care înseamnă: Doamne, salvează-ne sau Doamne, dă izbândă. Deci, iată că cei care îl însoțesc acum pe Iisus, pe drumul acesta spre cetate, îi atribuie lui Iisus rolul de izbăvitor, rolul de salvator al lor. Osanalele acestea, care erau, practic, implorarea lor de a fi izbăviți. Împreună cu ramurile care erau tăiate din copaci și așternute jos, împreună și cu hainele presărate pe drum. Toate acestea ne arată că poporul îl întâmpină pe Iisus ca împărat și eliberator al lor.
Toate aceste elemente împreună, ele conturează în fața ochilor noștri imaginea unui împărat triumfător, imaginea unui împărat care vine să elibereze poporul sau care urmează să-și elibereze poporul și intră acum în cetate. Dar întrebarea pe care trebuie să ne punem este: ce fel de eliberator, ce fel de eliberare așteptau oamenii aceștia? Și răspunsul este că ei așteptau ca Domnul Iisus să fie un rege cuceritor, un rege cu o putere militară și politică care va elibera pe aceștia de sub stăpânirea Imperiului Roman. Ei, practic, asta așteptau de la Domnul Iisus. Și problema lor era faptul că ei nu vedeau principala lor nevoie. Ei nu înțelegeau stăpânirea mai gravă care domnea peste ei. Inclusiv și ucenicii nu au înțeles corect imaginea aceasta a împărăției lui Iisus. Anume așa se explică faptul că după moartea Domnului Iisus, ucenicii erau într-o dezamăgire profundă, erau derutați și nu știau ce să facă mai departe. Tot așa, când Domnul Iisus le spunea pe drum spre Ierusalim, când le spunea că El urmează să fie dat în mâinile neamurilor, că acestea îl vor batjocori, îl vor ocărî, îl vor scuipa și că după ce îl vor bate cu nuiele, îl vor omorî, dar a treia zi va învia. Când le spunea Domnul Iisus toate aceste lucruri, ei nu pricepeau. Luca, în capitolul 18, în pasajele paralele, când privim la pasajele paralele, ne spune că ei n-au înțeles nimic din aceste lucruri. Ba mai mult decât atât, chiar ucenicii îi vedem certându-se pe drum în două instanțe diferite. După ce Domnul Iisus le vestește moartea și învierea sa, felul în care El urma să câștige bătălia și eliberarea aceasta pentru poporul său, ei îi vedem pe ucenici certându-se între ei cu privire la cine dintre ei o să fie sau cine dintre ei este mai mare și totodată cu privire la cine dintre ei va sta la dreapta și la stânga Domnului Iisus când El va fi îmbrăcat în slava sa. Deci, care era așteptarea lor? Gândiți-vă, care era așteptarea lor și care era realitatea de fapt? Așteptarea lor era să fie izbăviți de sub stăpânirea romanilor. Realitatea însă era că ei aveau nevoie de o eliberare mult mai mare, mult mai glorioasă, pe care Domnul Iisus vine să o dea. Împăratul vine să-i elibereze de sub stăpânirea diavolului și a păcatului. Și acum noi știm că Scriptura ne spune cât se poate declara faptul că niciun om, nimeni, nu suntem fără un stăpânitor asupra noastră. Oricine ai fi tu. Toți au un stăpânitor. Diferența este că unii se află sub stăpânirea lui Hristos, iar alții se află sub stăpânirea diavolului și a păcatului. Chiar dacă nu-și dau seama de acest lucru. Și nici de cum nu există niciun teren de mijloc. Respectiv, așteptarea lor era să primească un eliberator politic. Însă realitatea era mult mai glorioasă decât atât. Prin faptul că Iisus le aduce eliberarea de sub stăpânirea diavolului și a păcatului, Iisus nu-i dezamăgește, ci din contra depășește așteptările lor cu privire la eliberarea pe care ei o așteaptă. Hristos este Cel care își eliberează poporul de sub robia păcatului și de sub stăpânirea diavolului și face aceasta prin moartea sa. Iar astăzi, prin credința în El și venind cu pocăință la El, putem fi și noi parte din poporul Lui, parte din acei oameni care sunt eliberați de sub puterea diavolului. Astăzi, prin credință și pocăință, orice om poate să treacă și el de sub stăpânirea diavolului, sub stăpânirea și autoritatea Domnului Iisus Hristos ca împărat. Și întrebarea este, îl vezi tu pe Hristos ca împărat? Uitându-te la viața ta, poți să spui despre tine că ai trecut și tu de sub domnia diavolului, sub autoritatea și stăpânirea lui Hristos? Tu sub a cui autoritate ești? Sub a cui stăpânire ești? Și acum, dacă uitându-te la tine spui că trăiești sub autoritatea lui Hristos, gândește-te cum anume și cât de clar se vede în viața ta faptul că
Hristos este autoritatea ta. Faptul că a avut loc această schimbare a stăpânirii și a autorității în viața ta. Așadar, privind la acest text, vedem, atunci când privim textul acesta cu atenție, vedem grija deosebită cu care Domnul Iisus îndeplinește profețiile din Vechiul Testament. Toate acestea ca să ne confirme că anume El și nimeni altcineva nu este împărat, ci El este Cel care ocupă acest oficiu de împărat. El este Cel care împlinește această lucrare de împărat și eliberator de sub domnia păcatului și a diavolului. Acum, cel de-al doilea oficiu al lui Hristos, care este menționat în acest text, și spuneam că 2 dintre ele sunt menționate explicit în acest text. Cel de-al doilea oficiu al lui Hristos sau slujba lui Hristos care este menționată aici, o vedem deja dincolo de zidurile Ierusalim, atunci când Domnul Iisus intră deja în cetate. Și anume, vedem acest oficiu menționat în răspunsul pe care îl dau noroadele cu privire la identitatea lui Hristos, lui Iisus. Versetul 10 și versetul 11. Când a intrat în Ierusalim, toată cetatea s-a pus în mișcare și fiecare zicea: cine este acesta? Este Iisus, prorocul din Nazaretul Galilei, răspundeau noroadele. Iată aici avem menționat acest al doilea oficiu al lui Hristos, oficiul de profet sau proroc, sau slujba aceasta de proroc al lui Hristos. Însă ce este interesant când privim aceste două versete este faptul că vedem în popor, în norod, pe unii oameni care cunoșteau cine este Iisus și pe alții care nu știau cine este. Și apare întrebarea, cum se face că după atâta lucrare, atâtea minuni, atâtea semne făcute în Ierusalim, în afara cetății, în Iudeea, în Galileea, totuși existau unii oameni care nu cunoșteau identitatea Domnului Iisus, nu știau cine este El. Răspunsul la această întrebare îl primim atunci când privim în relatarea paralelă a evanghelistului Ioan, care ne amintește că intrarea aceasta a Domnului Iisus Hristos în Ierusalim are loc cu câteva zile înainte de sărbătoarea Paștilor. Sărbătoare în timpul căreia Ierusalimul era vizitat de un număr foarte mare de pelerini care veneau la acest praznic. Practic, acești pelerini și sunt cel mai probabil cei care își adresează această întrebare. Cei care răspund însă la întrebarea aceasta, cei care îl identifică atât de ușor pe Domnul Iisus ca fiind un proroc, sunt cei care au fost martori la minunile și semnele pe care El le-a făcut în mijlocul lor în zilele anterioare intrării sale în Ierusalim. Acum, ce este interesant cu privire la aceste trei oficii, când vom privi la ele, vom observa că oficiul de împărat îl vedem atunci când, fiind acolo cu Domnul Iisus la intrarea în cetate, observăm oficiul acesta, statutul acesta de împărat al lui Hristos atunci când privim în jurul nostru, la felul în care Domnul Iisus intră în cetate, la felul în care au loc pregătirile pentru intrare, la felul în care este întâmpinat de popor. Oficiul acesta de profet îl înțelegem clar atunci când privim la lucrarea lui Hristos până la intrarea în Ierusalim. Motivul din care oamenii aceștia au putut să-L identifice atât de ușor pe Iisus ca fiind proroc este faptul că înainte de asta Iisus a făcut în mijlocul lor o mulțime de semne și minuni. Și vă aduc aminte câteva dintre acele pe care le-a făcut până a intra în cetate. Evanghelia după Matei menționează orbul care a fost vindecat. Evanghelia după Ioan ne vorbește, de exemplu, despre învierea lui Lazar, o minune care a atras o grămadă de oameni la Ierusalim și o grămadă de oameni în Betania pentru a-L vedea pe Lazar și pe Domnul Iisus, dar mai special pe Lazar care a fost înviat. Și pe lângă aceasta cunoaștem foarte multe alte semne și minuni pe care Domnul Iisus le-a făcut cu un singur scop. Scopul acestor minuni, sau scopul principal al acestor minuni, a fost ca El să se autentifice ca și proroc al lui Dumnezeu. Practic, misiunea principală sau sarcina principală a unui proroc era să vorbească poporului din partea lui Dumnezeu, să vestească cuvântul lui Dumnezeu. Și nimeni altcineva vreodată nu a făcut lucrul acesta
mai mult ca Domnul Iisus sau mai bine decât Domnul Iisus. El este nu doar purtătorul de cuvânt al lui Dumnezeu, nu doar cel care ne aduce cuvintele lui Dumnezeu, ci cunoaștem din Sfânta Scriptură faptul că El este cuvântul lui Dumnezeu, cuvântul întrupat al lui Dumnezeu. Mai mult decât atât, sarcina prorocului era să ne-l descopere pe Dumnezeu, să ne spună cum este Dumnezeu. Ori privind la Domnul Iisus, avem în el descoperirea deplină a lui Hristos, descoperirea deplină a lui Dumnezeu Tatăl. Da. Și în afară de asta, totuși, privind la viața și lucrarea Domnului Iisus Hristos, trebuie să înțelegem că El este totuși mai mult decât un simplu proroc. Lucrul acesta este practic ceea ce ratează noroadele, ratează poporul care era atunci în cetate. Era simplu pentru ei să-L identifice pe Hristos ca încă un proroc sau ca un proroc. Ceea ce însă au ratat ei este faptul că Hristos era nu un proroc, ci prorocul, acel proroc care a fost vestit încă de Moise, în Deuteronom, capitolul 18, când le spunea poporului: Domnul va ridica din mijlocul vostru un proroc ca mine, de el să ascultați. Aceeași așteptare o vedem atunci când fariseii trimit la Ioan Botezătorul ca să-l întrebe: ești tu Ilie sau ești tu prorocul acel care e așteptat? Iată că în mijlocul lor, în mijlocul poporului din Ierusalim, stă astăzi prorocul, acel care era așteptat să vină. Și ei ratează identitatea Domnului Iisus ca fiind prorocul suprem. Și mai mult decât atât, o diferență colosală între Domnul Iisus și toți ceilalți proroci care au fost până acum este faptul că Domnul Iisus este obiectul prorociilor lor. Adică toți ceilalți proroci care au fost până acum au avut sarcina de a prevesti venirea Domnului Iisus Hristos, de a vorbi despre El, de a anunța venirea Lui. Și iată că El este Cel despre care s-a prorocit până acum, prezent acum în mijlocul lor. Astfel, suntem confruntați și noi cu întrebarea: oare cum vom răspunde noi la această întrebare? Cine este acesta? Uitându-te la Domnul Iisus, îl vezi tu ca fiind prorocul ultim, cel care ne-l descoperă în mod suprem pe Dumnezeu? Sau îl vezi ca fiind unul dintre mai mulți? O altă voce între o mulțime de voci care pretind a-L descrie sau a-L revela pe Dumnezeu? Trebuie să ne confruntăm și noi cu întrebarea aceasta și să răspundem pentru noi fiecare la ea. Astfel, privind înapoi în pasajul acesta, privind înapoi la mesajul și minunile Domnului Iisus, putem înțelege că mulțimile din cetate, de ce mulțimile din cetate îl numesc atât de ușor ca fiind proroc, chiar dacă ratează faptul că el este mai mult decât un proroc. În felul acesta am privit la oficiul lui Hristos ca împărat care ne salvează. Am privit la Domnul Iisus Hristos ca profet, îndeplinind oficiul de profet, care ne-l descoperă pe Dumnezeu, dar ne mai rămâne și cel de-al treilea oficiu la care aș vrea să privim în continuare. Și cel de-al treilea oficiu al lui Hristos pe care la care aș vrea să privim în dimineața aceasta este oficiul de preot. Și pentru a vedea cum în drumul spre Ierusalim Domnul Iisus Hristos împlinește această slujbă sau acest oficiu de preot, trebuie să privim de data aceasta nu înapoi, nu în jurul nostru, în evenimentele care au loc la intrarea Domnului Iisus Hristos, ci trebuie să ne îndreptăm privirile înainte, la ceea ce urmează să se întâmple dincolo de intrarea Domnului Iisus Hristos în Ierusalim. Practic, doar privind înainte, putem să înțelegem, să avem o imagine clară a faptului că cel care intră astăzi în cetate este nu doar împăratul, nu doar prorocul, ci este și preotul, marele nostru preot. Și acum, autorul epistolei către evrei descrie felul acesta în care Hristos, prin moartea sa, împlinește slujba de mare preot.
Și în capitolul 9 și în capitolul 10, el ne rezervă 2 capitole din epistola sa pentru a descrie această lucrare. Însă lucrarea pe care o face Hristos ca și preot, o face într-un mod deosebit de ceilalți preoți pe care vedem în Vechiul Testament. Spre deosebire de preoții care aduceau o jertfă de ispășire pentru păcatele lor și pentru păcatele poporului în fiecare an, îl avem astăzi în fața noastră pe Hristos, care urmează să aducă o singură jertfă, o dată pentru totdeauna. Și jertfa aceasta pe care El o aduce, jertfa trupului Său. Astfel, Cel care astăzi intră pe porțile Ierusalimului este nu doar împăratul poporului, nu doar profetul care ne-l descoperă pe Dumnezeu, ci este inclusiv și preotul care urmează să aducă jertfa supremă pentru iertarea păcatelor tuturor celor care vor crede în El. Și jertfa aceasta supremă este însuși trupul Său. Și în concluzie, aș vrea să înțelegem că textul acesta la care am privit în dimineața aceasta, din Evanghelia după Matei, relatarea aceasta a intrării Domnului Iisus Hristos în Ierusalim, nu este despre măgăruși, nu este despre crenguțele acestea așezate pe drum, nu este doar despre poporul care strigă osanale. Practic, ar fi tragedia tragediilor să privim la relatarea aceasta și să vedem în ea doar măgărușuri și crengile aruncate pe drum, fără a înțelege cine este eroul principal al acestei scene și care sunt lucrările pe care acesta le împlinește, care sunt oficiile pe care acesta le împlinește. Cel care intră astăzi în cetate, sau care a intrat atunci în cetate, călare pe măgăruș, este nu doar împăratul care eliberează poporul de sub stăpânirea diavolului și a păcatului. Este nu doar prorocul care, sau chiar nu este doar un proroc sau chiar prorocul care aduce cuvântul lui Dumnezeu și ne-l revelează pe Dumnezeu în mod suprem, ci el este și preotul, cel care intră în cetate, este marele preot, care urma să aducă în câteva zile jertfa supremă pe sine însuși, ca preț de răscumpărare pentru păcatele poporului Său. El este preotul, dar El este și jertfa. Și fie ca data viitoare, când vom privi asupra acestui text, poate în citirea noastră personală acasă, fie ca Dumnezeu să ne ajute, să ne deschidă ochii și să vedem în acest text nu doar măgăruși și niște crengi aruncate pe jos, ci să-L vedem pe Fiul lui Dumnezeu, Împăratul Universului, care ne-a eliberat de sub robia păcatului și a diavolului. Să-L vedem pe Fiul Său, pe Fiul lui Dumnezeu, nu doar un proroc, ci marele proroc, care ne l-a descoperit în mod desăvârșit pe Dumnezeu Tatăl. Și să-L vedem pe Fiul Său, marele preot, care s-a adus pe sine ca jertfă desăvârșită pentru păcatele noastre.